Bună ziua! Bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi aș vrea să lucrăm ceva misterios împreună. Între timp m-am gândit că nu toate persoanele sunt la fel de curioase ca mine și s-ar putea să nu aibă răbdare până la final. Așadar vom lucra un îngeraș. Însă pe perioada acestui videoclip voi mai pomeni cuvântul misterios. O să avem nevoie de andrele, un ac. Andrelele mele sunt de 3 mm. Firul pe care o să-l folosesc azi este acesta. E firul Merino Baby de la Fir de Tricotat Povești, foarfecă și puțină răbdare. Pentru acest proiect vom monta 22 de ochiuri. Eu am pus deja aici 20 și am să vă mai arăt cum montez eu ochiurile, lucrând împreună aceste ultime două ochiuri. Voi le montați pe andrele cum vă este mai ușor. Și vom lucra acest rând toate ochiurile pe față. Îl voi lucra și pe primul, doar la acest rând, la acest prim rând. Și voi lucra toate ochiurile pe față. Am ajuns la capătul rândului. Vom întoarce lucrul și vom lucra și acest rând, toate ochiurile pe față. Primul ochi, în schimb, nu îl vom lucra. Îl luăm doar alunecat de pe o andrea pe cealaltă și le lucrăm pe toate celelalte pe față. Așa cum am zis, lucrăm primul ochi doar la primul rând. Și lucrăm așa până la final. Am ajuns la rândul 3 și acesta este rândul care se va repeta. Primul ochi îl luăm nelucrat, al doilea ochi îl lucrez pe față. Următorul ochi îl voi lucra pe dos. Unul pe față, unul pe dos. Așa se vor lucra toate rândurile până la final. Pe dosul lucrului vom lucra ochiurile exact așa cum vin. Care sunt pe față, care sunt pe dos, sunt pe dos. Întotdeauna primul ochi îl vom lua nelucrat de pe o andrea pe cealaltă. Am terminat acest prim rând, voi întoarce lucrul și voi face exact același lucru. Primul ochi îl iau nelucrat, avem un ochi pe față, îl lucrăm și noi pe față. Următorul ochi este pe dos, îl vom lucra pe dos. Și vom face în felul acesta aproximativ 5 cm. Deci această piesă noastră să aibă în jur de 5 cm. Așa arată în acest moment această piesă tricotată, are 5 cm. Deci așa arată misterul lucrat de noi astăzi. Acum, la acest rând, eu sunt pe fața lucrului, am firul în partea aceasta. Voi lua primul ochi nelucrat și apoi voi lucra până la sfârșitul rândului câte două ochiuri împreună pe față. Asta voi face până la final. Ce am vrut eu să vă mai spun, puteți folosi și alte fire, nu neapărat Merino Baby. Fire mai subțiri ar fi indicate, cum ar fi de exemplu Alize Diva Silk Effect și ultimul îl fac pe față. Dacă nu aveți, puteți să încercați cu orice fir aveți la îndemână și cu andrelele cât de cât potrivite pentru acel fir. Veți vedea rezultatul final și atunci vă hotărâți dacă veți reface modelul cu un alt fir.
Primul ochi, deci am întors lucrul și primul ochi le-au nelucrat. Și acum voi lucra toate aceste ochiuri din nou, câte două împreună pe față. Vom tăia o bucată de fir puțin mai lungă ca să ne fie mai ușor să lucrăm cu ea. Și eu ce voi face acum? Voi lua o croșetă și voi trece aceste ochiuri pe croșetă. Pentru că vreau să trec capătul firului printre toate aceste ochiuri și eu zic că cu ajutorul unei croșete este puțin mai ușor. Strâng bine, mai trag o dată pe aici. Și avem prima noastră piesă lucrată. O vom pune deoparte și vom trece la a doua piesă, pentru că avem nevoie de două pentru a face acest proiect. Pentru această două piesă vom pune doar 16 ochiuri pe Andreea și vom face exact ca și la prima parte. Modelul practic este același. Primele două rânduri cu toate ochiurile pe față. Acum vom lucra ce am făcut și la prima parte, un ochi pe față, un ochi pe dos, până vom avea o piesă de aproximativ 6 cm jumate. Finalul va fi diferit de prima parte, am să vă arăt imediat și cum terminăm. Deci vom face un ochi pe față, unul pe dos, până când această bucățica noastră tricotată va avea aproximativ 6 cm jumătate. Avem 6 cm jumătate lucrați și în acest moment va trebui să terminăm lucrul nostru. Eu am făcut ultimul rând cu un ochi pe față și unul pe dos pe fața lucrului, că știți că eu mereu spun că atunci când am firul în partea dreaptă sunt pe fața rândului și voi întoarce acum lucrul și voi face un rând cu toate ochiurile pe față. Am întors lucrul și voi mai face un rând cu toate ochiurile pe față. În acest moment nu voi face altceva decât să închid rândul. Pentru asta voi face primul ochi l-am luat nelucrat, al doilea ochi îl voi lucra pe față și voi trece acest prim ochi peste el. Voi lucra următorul ochi pe față și voi trece peste. Și așa voi face până la final. Voi tăia firul și voi ascunde capetele. Cam așa arată această piesă în acest moment. Am ascuns capetele, am lăsat doar acest fir din partea de sus unde am închis noi lucrul. Am tăiat o bucată de fir de aproximativ 70-80 de centimetri și voi face următorul pas. Voi lua această a doua bucată și o voi strânge ca pe o fontiță aici la mijloc. Voi lua un capăt din acest fir și pur și simplu voi înfășura pentru a-mi fixa această parte tricotată.
În momentul în care vă place cum arată, pur și simplu legați cele două capete făcând un nod. Vom aranja să stea cât mai bine și cu ajutorul acestui fir vom atașa această fontiță la această primă parte croșetată. Punem exact la mijloc și eu mă voi prinde de firele acestea. Să fie cât mai pe mijloc și pur și simplu îl prindeți aici cum găsiți voi mai ușor. Voi ascunde capătul. Pentru acest proiect ne sunt suficient acest gen de mărgele au 1 cm. Vom lua una dintre ele care vă place cel mai mult și vom introduce cele două fire rămase aici prin orificiul acestei perluțe. Vom face un nod pentru a fixa puțin perluța. Și acesta este proiectul nostru misterios. Aici le vom face un nod pe unde vreți voi, cât de lungă să fie această. Și acesta este rezultatul final. Eu am și acesta pe alb și acesta care este lucrat cu bob de orez. Nu este modelul de aici. Sper că v-a plăcut acest model, să lucrați alături de mine. Îmi doresc din suflet să mă strigați atunci când postați pe grupuri acest model, ca să văd și eu cum v-au ieșit îngerașii. Vă mulțumesc din suflet pentru aprecieri, vizionare, pentru fiecare comentariu pe care mi-l lăsați aici pe pagină. Vă doresc să fiți sănătoase, să aveți spor la treabă și să ne auzim cu bine la un nou tutorial.